mama spunea visez prea mult, dar singurul lucru care nu știam e să ascult. De mic eram cam detașat de lumea largă și acum din când în când familia mea se mai întreabă dacă sunt perfect normal sau am un strop de nebunie. Eu zic că am mai mult și rotenei cu veselie, adevărat alchimie. Apariția mea a coincis cu primul rit și primul text de rap scris, trimis pe pământ de aceeași mână care m-a creat. Am crescut în credința mea și în continuu am sperat să descoper tot ce e real și absolut, tot ce e dincolo de adevăr și materiei necunoscut. Plăcut sufletului, aproape de cei dragi ce au pierit, ce mi-au marcat existența și-s de nelocuit. Cu limbă de moarte, tata mi-a lăsat un sfat, să nu mă dau bătut și să luăm neîncetat în viață, să nu ignor nicio povață, căci înțelepciunea nu o poți citi pe orice față. Privește în față, nu ignora nicio povață, în față, să nu te dai bătut în viață. Privește în față, nu ignora nicio povață, în față, să nu te dai bătut în viață. De mic am deosebit binele de rău, am văzut multe cum se petrec în jurul meu. Au fost zile care îl imploram pe Dumnezeu, căci greul îl cunoști atunci când ai de greu. Ignoram sfaturi și tot ce-mi zicea mama, de-abia mai târziu am început să dau seama că în viață poți apuca o cale greșită și tot ce te înconjoară te duce spre ispită. Privește în față, nu ignora nicio povață, în față, să nu te dai bătut în viață. Privește în față, nu ignora nicio povață, în față, să nu te dai bătut în viață. Tu singură te-ai chinuit să o ducem bine. Nimic nu poate măsura recunoștința ce o avem pentru tine. Iar tu, tată, chiar dacă nu te-am cunoscut îndeajuns, știu că ai vegheat asupra noastră, ești prietenul de sus. Nimic nu poate să răscumpere ce-am pierdut când eu și fratele meu aveam 6, respectiv 2 ani, nu mai mult. Nu realizam cu adevărat ce se întâmplă, că tata-i liniștit ca o stâncă, plecat într-o călătorie prea lungă. Și la întrebările mele, mama se lupta cu sine, adunându-și puterea în vorbe șoptite, mințindu-ne știind că nu mai vine. Și cum o nenorocire nu se ivește singură, datorile n-au arătat și starea de lingură, de lemn. Dar mama nu ne-a părăsit, cred că trăia un infer, căci la puțin timp și cu bană s-a pricopsit. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că a scăpat cu viață, că am dăit-o sufletește să facă tuturor greutăți în față. Îmi dau seama că eram un drăgușor împielițat, ne-a stâmpărat și încăpățânat ce dădea mereu bătăi de cap. Și cele două palme ce m-au lovit sunt palmele ce-au mușit, palmele ce ne-au hrănit și ne-au călăuzit necontenit. Privește în față, nu ignora nicio povață, în față, să nu te dai bătut în viață. Privește în față, nu ignora nicio povață, în față, să nu te dai bătut în viață.